Salut, dragi prieteni! În videotutorialul de astăzi vă prezint cum se montează o lustră cu două becuri într-o cameră. Am făcut două găuri cu bormașina pentru a fixa acest suport pe care este prinsă lustra. Aceasta este lustra cu două becuri. La conexiuni observați că avem o etichetă, faza se pune pe litera L, nulul la litera N, iar împământarea se pune unde avem acea iconiță din mijloc. Am întrerupt circuitul de iluminat din tabloul electric, apoi am trecut la conexiunile circuitului de alimentare la lustră. Dacă doriți să urmăriți și alte videotutoriale din domeniul electric, intrați pe acest canal de YouTube. Conexiunile la lustră sunt gata. O fixez în acel suport prins în tavan. Înainte de a pune becurile, montez aceste abajururi. După ce am terminat de montat abajururile, înșurubesc becurile cu LED. Această lustră permite să rotești becurile în orice poziție. Dați un like dacă v-a plăcut și abonați-vă la acest canal pentru a avea la dispoziție toate tutorialele. Vă recomand să urmăriți și aceste tutoriale apăsând iconița din stânga sau cea din dreapta. Mulțumesc pentru atenție!